Sunt pe un câmp în apropierea Valenției. Ce vedeți aici este o cultură de portocali, dar nu de aceea fac această înregistrare, ci ca să vă arăt un lucru specific Valenției. Ce vedeți aici este un canal de irigații. Râul Turia, care a traversat Valencia și care în 1957 a făcut o inundație extraordinar de mare și atunci autoritățile au decis să-i devieze cursul, făcând în el parcul Turia de astăzi. Râul Turia este foarte important pentru comunitatea valenciană, pentru că aici sunt multe culturi agricole și el dă apa necesară agriculturii. Așa că arabii care au stat pe aici câteva sute de ani au adus cu ei și această invenție a lor, canalele de irigații. Din râul Turia pornesc 8 canale principale de irigații, iar ceea ce vedeți aici este o ramificație a canalului Moncada. Fiecare canal de irigații are mai multe ramificații care străbat terenurile agricole. Îl vedeți gol pentru că în comunitatea valenciană apa nu este din abundență, chiar dacă anul acesta a plouat foarte mult, și atunci fiecare debitul de apă care se distribuie pe fiecare canal de apă se gestionează foarte bine. Pe această ramificație, se dă drumul la apă lunea, pentru ca agricultorii să poată să-și ude terenurile. Și ce mai vreau să vă spun este legat de aceste canale de irigații, care se numesc acequias, cele 8 canale de irigații. Fiecare dintre ele are un administrator și toți acești administratori împreună formează Tribunalul Apelor, care se întâlnește în fiecare joi la Poarta Apostolilor, poartă a Catedralei din Valencia. Ședințele tribunalului sunt publice. Dacă treceți joia prin Plața de la Virgen și vedeți lume adunată mai mult afară la Poarta Apostolilor, să știți că de aceea așteaptă să se întâlnească Tribunalul Apelor. Ședințele lui nu sunt spectaculoase, grefierul anunță fiecare canal, îi strigă numele și se judecă litigiul în legătură cu un canal al lume dacă există. Dacă nu există, nu se judecă niciun litigiu, dar tribunalul se întâlnește oricum. Este cel mai vechi tribunal din Europa, care funcționează și astăzi și sentințele lui nu pot fi atacate, sunt executorii. Tot în Plața de la Virgen este o fântână care în centru îl are pe Neptun, el reprezintă râul Turia și în jurul lui o să vedeți 8 femei valențiene cu câte un ulcior în mână. Fiecare femeie reprezintă unul din canalele de irigații, cele 8 de care v-am spus. În dreptul fiecarei femei este scris și un nume. Cam atât de aici, din apropierea Valenciei, de pe câmp, despre canalele de irigație ale râului Turia. Vreau să vă arăt ceva, cum se irigă o cultură. Aici avem un canal, da? Un canal de irigație, tot de la Moncada, și aici avem o trapă. Când canalul este plin cu apă, se ridică trapa și apa intră aici. Și aici avem canalul. Și acum să pun și trapa la loc. Aici avem o cultură de cartofi. Și aici este canalul.